episod pe canal. Astăzi sunt alături de Sebi. Hai, vorbim și tu ceva, mă. Salut! Bun. Să-i dăm play. Așa cum am dat pe mapa aia, am rămas aici. Asta-i. Să mi se încarce. Cum știți? Mi se bubește. Așa. Am rămas aici. Hai, mă, vorbești și tu ceva. Mai vorbi mai multe, mă, nu-ți fi rușinos. Dar ce? Bine. Mă duc după nisip. Deja avem aici. Și să-ți faci și niște geamuri. Păi da, Pentru că te trag stele în tine. Dacă nu ai geamuri. și din ce crezi că să fac jamurile din nisip? Normal că se fac din nisip. Ma, asta e bine. Nu știu cum este, dacă vrei să știți. Bun, aici e în regulă. Băi, avem nisip. Puteți să vedem acolo. Dar de geamuri din nisip. Lângă tine. Aproape de casă. Băi, nu mai ai... Bă, ce se duce? Hai, merg să clipă la clasă. Stai o clipă, nu. Stați după pauză că... Stați un pic. Bun, dar trebuie să ne facem un chest, pentru că... Știi cum să face ăsta? Crafting table. Stai să văd. Stați să văd. O clipă, ce mai este pe aici? Ce sunt mai pe aici? Ia chestul. Am vorbit. Chestul ăsta. Unde e chestul? Punem aici. Și nisipul. Lemnul. Asta lemnul ne trebuie. Lemnul ăsta nu ne trebuie. Așa. Bun. Asta ne trebuie. Crafting table. Nu-mi trebuie asta. Îmi trebuie. Și ar trebui o sabie. Nu mi-a trebuit mie o sabie că... Că ce? Cam târziu. Mi-e să-mi fac... Aha. Așa. Da. Cu cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa!